Se curbase orizontul cu mâna cea mamei mele, când ura și mă năștea și nu mă mângâia, și nu mă mângâia, și nu mă mângâia, și nu mă mângâia. Așezi pe asta lume să te scoți din șapte mume, una să te facă în vatră, una în potop de piatră, una într-o zi de luni, una în casa de nebuni, una în mănăstirea șcroapă, una printre porci întroacă. Urlă șase ceareva, tu să fii al șaptelea. De ți-a țin dușmanii calea, ține-i dar numărătoarea. Unul cap de sărbătoare, unul încă la răcoare, unul tartor pe răscoale, unul tatea dura în mare, unul miez de codrideș, unul pui de munte pleș. Bun de gură faptă rea, tu să fii al șaptelea. De te-ai duce cu vreo fată, fie șapte s-o petreacă. Unul inima albastră, unul ca să se plătească, unul pâzâind ca musca, unul care gată fusta, unul care știe rostul, unul ce nu ține postul, ca la miere să se dea, tu să fii al șaptelea. De cloci vreo poezie, seara șapte să ți-o scrie. Unul care toarnă fiare, unul doarme de în picioare, unul pus are raiul, unul del cunoaște graiul, unul suflet de hârtie, unul taie în carne vie. Patru crai și doi cu stea, tu să fii al șaptelea. Și de-o fost ca scrisa toate șapte oameni să te îngroape. Unul de dulcit la țâță, unul care se ațâță, unul linge blide goale, unul tartor pe răscoale, unul care-i tot o spumă, unul ce se hoalbă în lună. Lumea lumii le spedea. Lumea lumii le spedea, tu să fii al șaptelea. Doamnelor și domnilor, Dana Banu. Și mai întâi și mai întâi de toate vreau să-i mulțumim Danei Banu, pentru că ea a avut această idee. Ea a fost cu ideea, ea a fost și cu sloganul Noi Nu, pentru că noi... Nu. Eram împreună, nu mai contează. Noi nu. Dana Banu. Bună seara. Înainte de toate, vreau să vă spun că pentru mine e o mare bucurie de fiecare dată când am șansa să citesc oamenilor din poeziile mele. Așa, mersi. Am să vă citesc din cea mai nouă carte a mea, sper să dea Domnul să nu fie ultima. Așa.
o carte care a apărut anul trecut și care se numește Cântecul Samovarelor. Sper să aveți răbdare să mă ascultați până la capăt. Ia să vedem. Ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Așa, mersi, Leo. E bine așa? Stai să-mi caut vocea aia frumoasă. Zilele pe care nu le-am trăit până la capăt. Nopțile în care am aprins felinare și-am plâns. Cât de mult i-am iubit pe oamenii aceștia. Am construit 1000 de poduri pentru ei. Le-am ridicat cetăți din cuvinte strălucitoare. Apoi am uitat, ca și când nimic nu s-ar fi întâmplat. Stai lângă mine, în acest oraș din care au plecat cu toții. Cumpărăm mandarine, 3 cărți și o rochie de mătase cu fluturi. Spunem despre tine multe nimicuri. Și râzi. Într-un târziu ne vom plimba cu tramvaiul până la ultima stație și înapoi. Vom fi mai nostalgici decât trenurile din gara de est. Blândețea ne va sfâșia în cele din urmă. Din carnea tânără a poeților care am fost odată vor înflori în după-amieze fără nume și rost gropi comune. Acolo își vor dormi somnul de veci toate cuvintele noastre. Și peste toate acestea, lumina zilelor pe care nu le-am trăit până la capăt. Din nerăbdare sau din nebăgare de seamă, noaptea, felinare aprinsă, îți vor povesti despre mine. Ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat între timp. Așa. Mulțumesc, mulțumesc. Da, prietenii mei știu, îmi plac aplauzele. Asta e, recunosc. Despre dragoste și despre moarte nimic. Vânam animale fabuloase. Carnea lor tânără, vie, strălucitoare. În întunericul nopții era sfâșiată de săgețile noastre, cu adevărat o vânătoare regală, cu adevărat glasul lor înainte de moarte, cobora peste lume într-o ploaie de sori. Pete de o culoare incertă se prelingeau pe zidul din spatele tău și zidul se înclina și se închina ție, de parcă erai zeul lui. Aveai o pălărie violet, erai asediat mereu de tristeți pasagere, fumai pipă și uneori pictai pentru mine medievale orașe, 2 sau 3 autoportrete, câteva flori. Nu puteai să mă iubești de fiecare dată la fel, iar eu tot dispăream prin landuri imaginare. Mă întorceam doar înspre toamnă. Atunci, doar atunci, ți se părea că sunt aproape reală. Dar nu eram decât încă una dintre acele femei înstrăinate care poartă cu ele o proprie reprezentare a singurătății, imposibil de înțeles din afară. Apoi am izbit cu pumnul în zidul din spatele tău, până l-am dărâmat din temelii. Pe întinsele câmpii de hârtie era încă o dată liniște. Acum gata cu poveștile despre animale, ziduri, landuri și flori. Bună seara! Iată că viața e foarte aproape de noi. Așa. Și o poezie pe care am scris-o foarte greu, al dracu de greu, pe cuvântul meu. Nu îngropați strigătul. Din pământuri se auzeau până la noi
cântecele de foc ale celor îngropați de vii. Luptă! Strigam. Luptă! Știu că ești acolo, cuprins de întuneric din toate părțile. Luptă, strigam. Ești la lumină. Suntem vii. Noi nu murim în timpul vieții noastre. Un zid crește. În fiecare dimineață. Din toate cuvintele noastre. Un animal îmblânzit. Prea devreme. Se pierde în fiecare seară. Undeva la capătul lumilor noastre. Să nu stai în răcoarea umbrei prea mult. Ia haina mea. Pune-o pe umeri. Ia haina mea. Știu că ți este prea mică și nu-ți va ține de frig. Știu că desprinderea de memorie e doar încă un pas uriaș înspre turnul de piatră. Ca și mine te-ai născut dintr-o femeie care zbura cu soarele în mâini pe deasupra acoperișurilor colorate ale orașului. Ca și mine ai străbătut cele 1000 de câmpii arse de lună. Fântânile noastre au apă vie, chiar dacă sunt săpate în deșerturi. Ochii noștri privesc spre înăuntru și nu le e teamă. De câte ori ți-am spus, nu pleca la drum pe înserat, nu sta la spat îndelung cu lei din groapă, ucide-i sau fugi. Nu-i vei putea îmblânzi. Vânează de unul singur. Nici măcar câinele nu îți este aproape când simte miros de sânge. Glonțul e mort, e inutil dacă nu e unul născut din iluzie. Știi cum îți spuneam? Drumurile au să ne piardă în cele din urmă. Drumurile. Mirajul. Morile de vânt măcinând în gol cuvinte și culori, nuanțele unei țări pe care ne-am inventat-o încă din uterul matern. Toate astea o să ne piardă. Dar nu-i nimic, îți spuneam. Nu-i nimic. Mereu mă vei găsi așteptându-te la capătul nopții. Acum tu vii spre mine și îmi spui, nu-i nimic. Stai liniștită, nu-i nimic, mereu voi fi aici, fluturându-mi pletele prin văzduhul alb doar pentru tine, ar trebui să te cred, dar vezi tu, nu fac decât să vorbesc singură, știi că tu mă asculți. Mai citesc? E prea mult? Mai zic. Trebuie să avem grijă. Vin oameni spre noi. Oameni fragili, cu torțe aprinse în mâinile moi și ochii de noapte scânteietori. Nu le apără nimeni somnul. Nimeni nu le deschide gura, nimeni nu îi hrănește cu zile arămii sau anotimpuri de purpură. Spumegă luna fantasme pe cerul orașului negru. Soarele tace ascuns în pământul legat de întuneric, cu lanțuri grele de fier, semne prevestitoare, cenușă, noroaie, cartiere de fum și de ceață. Vin oameni spre noi, obosiți, deshămați, plini de ură, de frig și de foame. Sufletul lor a fost cântărit și drămuit cu grijă. Nici prea mult, nici prea puțin, doar cât să le ajungă pentru încă un drum în căutarea luminii. Niciodată la fel, niciodată destul, niciodată la capăt. Un hohot de râs traversează orașul. E hohotul lor. V-am mai spus, evacuați gările, spitalele, cimitirele, abatoarele, apoi mai vorbim. Și încă una. Stai așa că nu...
peste ape o ceață aproape omenească. În anul acela am început să tăcem. Pe deasupra noastră se întuneca. Treceau prin încăperi albe cuvinte, doar treceau, se îndepărtau de la noi. În iarna aceea, printre văile ninse din munți, am văzut prima dată soarele. Fosforescenți bărbați ai subteranelor senzații erotice, frumoși inorogi care trăiți încă pe vastele câmpii de hârtie, molima primăverii ne va cuprinde trupurile și le va ridica la cer. Acolo, în chip de nori, vom visa felinare aprinsă și ceaiuri negre, clocotind în samovare de argint. Peste ape, îngerul a strigat și adevărul a devenit un cântec despre maidanele copilăriei. Peste ape s-a ridicat o ceață lăptoasă, aproape omenească. Asculta cântecul și dansau ușurel, peștii se legănau și ei, bărcile pescarilor s-au deslegat de la maluri atunci și au rămas părăsite. Prin oraș oamenii au ridicat obloanele, au deschis ferestrele și au râs înspre noi. Ieșeam victorioși din soare, în alaiuri lungi. Eram tineri și nu era seară. Eram tineri în fața măcelăriei, chiar lângă abator, din oase albe, curate, spălate, lustruite, cu multă migală. Prietenii au ridicat o statuie după chipul și asemănarea noastră. Au mâncat și au băut 3 zile, apoi au încercat să-și aducă aminte numele statuii și n-au reușit. Apoi au tăcut și au privit cum se întuneca pe deasupra. Apoi a trecut o zi cât o iarnă și molima primăverii le-a luat trupurile și le-a transformat într-o ceață aproape omenească. Stefan. Ultima, mai zic una și am plecat. Hai, serios, poate e prea mult, dar mai zic eu una. Nu știu care, dar pe tot am început. Ia să vedem. Strălucitoarea lumină din ochii bărbaților. Bărbați cu o strălucitoare lumină în ochi, umbroase treceri. Am învățat de la ei, imitându-i, liniștea. Căderea serii ne-a luat prin surprindere, contururi moi, maestuoase acrobații și alchimii absurde, hazard și catifea, brocarduri levantină, voci de salon albastră. Să mai spun că am trecut prin atâtea forme ciudate, mereu fixată în aceeași ramă plictisitor ovală. Cu ireală tandreță i-am descompus în particule strălucitoare. Ploaia ce tocmai cade acum din ceruri limpide e lumina din ochii bărbaților ce au fost cândva călători prin marginea asta de lume. Nicăieri nu am cunoscut o mai mare desfătare a sinelui decât în retina blândă și primitoare a ochiului lor. Există pentru fiecare personaj un decor dinainte impus. Cu 3 minute înainte de a mă naște, printr-o fereastră deschisă, tatăl meu
privea trecând prin mijlocul nopții singurul dric din oraș. Mulțumesc mult! Numai! Ajunge! În seara asta, din câte știu eu, sunt mai multe evenimente poetice în oraș. Este Seara Poeziei Europene, Seara Literaturii Europene, dar pentru că noi nu, îl inventăm pe Zoli să ne mai zică ceva. Pentru că voi sunteți singur, cred că fragmentul ăla din public poate interesat de ce cânt. Una, deja am zis-o, al șaptelea ăla, este o poezie original în limba maghiară, tradusă de un minunat poet, că o face să sună atât de românește. Și mai am câteva, da? La locul lor. Uite, asta, de exemplu, e tot a lui și e tradusă de Paul Drumaru, nu Brumaru. Însă trebuie să fie un mare poet transilvan dacă simte limba atât de bine. E foarte diferită maghiara, clar. Nu știu dacă știi sau... Zdrobește în gura sub săruturi, din buze stoarce-n roșii struguri. Hai! Mușcă, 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 mușcă-mă să sânger. Înfrânge-mă sau te voi frânge. De nu mă stingi de arți de vie, te sparg, ești doar o jucărie. Lumina ochilor mei pradă, ești tare dragă, mă-neacă plânsul și sunt floare. În van zadarnica pudoare, ce-i sufletul, e trup, e sânge. Înfrânge-mă sau te voi frânge. Sub săruturi, din buze stoarce-mi roșii struguri. Hai! Mușcă, mușcă, mușcă-mă să sânger. Înfrânge-mă sau te voi frânge. Dana, mi-ai sabotat jumătate din poezie. Mulțumesc! Asta ce o dedic, pe bune. La asta m-am gândit când te-am auzit pe tine. Asta care urmează, iată. Ție, Dan. Dana Banu? Tu ești, nu? E un Sorescu. Leacul de la răsărit, aia e că n-ai murit. Leacul de la miază zi, aia e, e ce-o fi. Ziua-mi intră în orbite, prin stele găurite, prin care se ved o zi, și în ea un fel de-a fi. Când al meu și când al umbrei, când al umbrei, când al sumbrei, de figuri ce însumiesc, un urcuș dat cu sacâz, leacul de la răsărit.
că n-ai murit. Leacul de la miază zi, aia e fie ce-o fi. Am în mână două site și în ochi două cuțite. Mă descântă într-un ciob miezul nopții fir cu bob, cu năut, cu linte mei, moștenirea alor mei, junghiară și doi miei și pe liră cinci pe piei. Junghiară și doi miei și pe liră cinci pe piei. Aia e că nu-i de opt, ci mi-a dat cu lumea în ochi. Văd morlejuri, stele verzi, vezi că nu te vezi, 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 vezi leacul de la răsărit. Aia e că n-ai murit, leacul de la miază zi, aia e fie ce-o fi. Este un fond sonor pe care să vorbiți sau ce? Promit eu că Zoli va mai cânta. Eu oricum nu am voce, dar cel puțin pentru Cosmin Perța, un foarte bun și drag prieten al meu pe care l-am invitat în seara asta aici să vă zică și el câteva lucruri. Pentru asta voi tăcea. Audă, da? Sara bună. În ultimul timp am tot citit din niște poeme inedite, care probabil că or fi mai bune decât asta din volumul publicat anul trecut, dar m-am plictisit de ele. Așa că o să vă citesc dintr-o carte un pic mai veche. Lungi cârduri de rațe se tot perindă la orizont și liniștea aceasta fără de scăpare. Viața a fost lină la început, într-un mic sat de munte lângă Ucraina, acolo unde petrolului se spune uraniu și gazului lemn, unde ceața se întinde cât vezi cu ochii ca o binecuvântare pentru ceea ce ar putea fi. Acolo unde se bea de dimineață până seara și seara te nevoiesc alții să bei. Am fost un copil nu prea cu minte, am fost un copil răzgâiat care credea în minuni, deși acolo minuni nu erau totuși la orice pas. Mama a zăbovit mult în mintea mea, deși ea plecase încă de când m-a născut. Tata era o poveste cu un străinaț, cu fragi și ciuperci sălbatice, cu ierburi de sticlă, pe care o spuneam rare ori și numai pentru a mă încuraja. În rest, lumea, ce era delicioasă, deși cu adevărat eu, lumea, nu am iubit-o cum trebuia. Am avut și bunici și mi-a fost bine cât au mai fost. Apoi, dintr-o dată, o apă mare, neagră ca un tăciune, spurcată ca o scârnă, a acoperit totul și m-a luat odată cu ea. Ca un coșmar mâinile mele, ca un coșmar carnea mea. Am început să mă rog, să mă zbat, să stric și să plâng și am ieșit și de acolo, dintre nămoluri, lung cât o vâslă, mult mai lung decât am intrat și m-am mirat că odată cu anii în jur nimic nu era. În copilărie treceam prin largi coridoare de iarbă,
și soarele dimineții mi se arăta ca un pitic furișat în crengile unui măr. Era un miros puternic pe care mi-l amintesc în anumite momente, dar nu l-aș putea asemăna cu nimic. Soare, vară și ploaie, iarba crește enorm în astfel de timpuri, dar nimeni aș mai aminti n-ar putea. Am făcut școală, un fel de școală, aș spune. Viața mea era împărțită între birt, oameni și cărți, într-un mod atât de egal încât acum, răscolindu-mi memoria, nu aș putea spune cu exactitate dacă a fost aievea sau ba. Un soi de tărăgânare, un soi de moleșeală ce te cuprinde și nu-ți mai dă drumul, ce te cuprinde și se înfășoară și se strânge pe zi ce trece, până când nu mai ai de unde fugi. Lumea e o burtă prea plină, care revarsă fiere și splină. Oameni, cărți și alcool, în porții egale, împărțite cu precizie de pe o zi pe alta, atât cât să ajungă pe loc. Nimic pentru mâine, nimic pentru mine, atât. M-am trezit într-o dimineață, asudat și plin de duhoare. Corpul meu părea cel al unui schinjuit, se legăna singur de colo-colo, bea o cană de apă, se întorcea înapoi, în tavan un om mic cât o viespe citea Evanghelia lui Marcu, o apă mare a ieșit atunci din gura și din inima mea și s-a revărsat pe podea. Apoi m-am îndepărtat de toate acestea. Repetiția e figura de stil a omului mort, deci iată, deci iată, peste pieptul meu un cal mort. Peste pieptul meu, sudoarea mea ca o încrengătură de iederă. Un tren se oprește în stație și se deschide o ușă. În ușă stau eu, fumez, beau bere și râd. Un om încearcă să-și scoată capul pe lângă mine prin ușă. Îi dau brânci și îl împing înapoi. Asta e stația mea, zic, ăștia sunt prietenii mei. Cobor și-mi întind mâinile ca o spânzurătoare. Cobor și vreau să te prind. Omul se zvârcolește pe jos, cuprins de durere. Îmi pare rău și mă întorc îngrijorat. Trei femei se uită la tine pe geam, așa cum mă uitam și eu înainte la tine. În spate, noaptea se scurge peste un bec conic uzat. Un om cât o viespe, mi se strecoară afară din carne, dă din brațe ca un apucat. Se chinuie cum știe mai bine, se agață de pântec, de haine, de barbă, de gât. Mi se urcă pe umăr și citește din Evanghelia lui Luca. În depărtare, un fluierat. Liniștea asta, ca o viță de vie crescută din lac. Dinspre azimut, mari vapoare, încărcate cu benzen și absint, se apropie de porturile noastre. Marinarii caută tabac prin buzunare și scuipă pe smet. Dinspre azimut, mari vapoare, cară spre noi cargouri nemai văzute de basmac și benzen. Viața mea numără 25 de ani și jumătate. Am văzut mult din ce era de văzut și ce a mai rămas nu are mult sens. Câteva lișițe se apropie de mari zgribulite și în penele lor, iată, un dezmăț de culoare. În Shangri-La există o casă. Pereții ei sunt de smirnă, porfir și tămâie. Acolo, în întuneric, ai mereu senzația că mai e cineva. Dar nu e așa. Pe caldarâm stă un om cu gura plină de flăcări. Gingiile sunt zbârcite și arse, ca după un lung război. Cască găuri adânci în necăcioase, cât să te pierzi și să plângi. Numai ochii mai sclipesc uneori, lăsând să se vadă translucide mucegaiuri crescând în orbite. Un om mic, cât o unghie, iese din mine ca un păianjen meticulos și locuiește ochii cei goi. Un om mic, cât să nu-l vezi, citește din Evanghelia lui Pavel și o mare liniște în clipele acelea în Shangri-La. Poem de spus. Am început cu poemul cel mai lung ca să vă demoralizez. Ce mă împresoară pe mine acum este labilitatea. Sunt un bărbat bun, fac tot ce pot, vreau să fac și mai mult. De multe ori pântecul meu recită poeme absconse pe care le reproduc cu fidelitate în absența inimii mele. Sunt Whitman, sunt Maiakovski, Ferlinghetti, Petrarca, Trakl, Celan, sunt toți cei care până la mine au scris ce credeam. Sunt Gerasim, Luca, Vion, Sanguinetti, Pasolini, Laurca, O'Hara, sunt Gottfried Benn, David și Mazilescu din care am scris. Sunt nimeni și nimeni e numele meu. Locuiesc în aburii fericirii ce mă înconjoară.
nu sunt prietenul vostru, nu vă cunosc, locuiesc în aburii fericirii ce mă înconjoară, gândurile mele mă obosesc, mătasea inimii mele se înfășoară în jurul picioarelor mele, nu pot exista. Al doilea poem, prea scurt. Decesul unui om este un proces încheiat, dar de-abia după aceea începe lucrarea. Doi legiști îl spală, îl taie, îl încadrează. Doi gropari sapă o groapă de 2 metri pe 60. Doi preoți îl înmormântează. Doi părinți plâng, doi copii, doi veri, două fete. Din două în două săptămâni se pun două lumânări la biserică. Din doi în doi ani cineva îl pomenește inopinat. Din două în două luni mama lui plânge fără motiv. În rest, liniștea, bunătatea aceasta ce ne înconjoară. Și dacă nici ea n-ar fi, ne-am omorât între noi ca lăstunii, ca vulpile după iepuri ne-am fugări. Un vânt rece ne ține pentru încă o zi. Frunza de bumbac nu se veștejește dacă e crescută în lanul cu păpădii. Fără titlu 8. Și dacă eu aș fi rău, de neînțeles, de ocolit, cum spuneți voi, atunci de ce soarele galben ca un pepene se arată în fereastra mea? Și dacă transpirația mea miroase și râgâi și sfurăi, atunci de ce soarele galben ca un pepene se arată în fiecare dimineață în fereastra mea? Pentru că soarele galben, galben ca un pepene face o floare care transpiră, miroase și sfurăie și în fiecare dimineață se ascunde în pielea mea. Pentru că soarele, galben, galben ca un pepene, se odihnește și în liniștea lui, o boare de vânt, un tremurat, un clipocit, se arată zilnic în pielea mea. Fără titlul 9. Afară e o noapte vânătă și eu sunt aici, prins într-un ghem cald, familial. Mi-e bine, am tot ce-mi doresc. Eu scriu tot ce scriu din convingere. Nu am un model, îl ocolesc. Nu l-am citit, nu-l vreau. Eu nu citesc poezie. Poezia nu-mi place, nu o suport. E infantilă, nu-mi place poezia deloc. În copilărie nu puteam nici să o memorez. Toți prietenii mei scriu poezie. Ei inventează, ei aberează, ei imită, ei adnotează tot ce au scris unii poeți. Eu nu scriu poezie, eu scriu tot ce simt, tot ceea ce nu trăiesc. Să vă fie cald vouă, să vă mișcați, să vă fi dorit să fi fost frați. Eu nu știu să rimez, eu inventez, aberez, să vă fie cald vouă, să vă mișcați, să vă fi dorit să fi fost frați. Eu nu știu nimic despre poezie. E ca și cum mi-a explicat mie ceva despre poezie. Eu nu știu nimic despre poezie. E ca și cum mi-a explicat mie ceva despre poezie. Eu nu știu nimic despre poezie. Afară e o noapte vânătă și eu aici, prins într-un ghem. Mi-e bine, am tot ce-mi doream. Eu scriu tot ce scriu din convingere. Nu am un model, nu am avut. Poezia nu mi-a plăcut niciodată, nici nu o memoram. Prietenii mei, ei scriu poezie. Mă mișc uneori seara ca și cum nu m-aș fi mișcat vreodată. Eu nu știu nimic despre poezie. Asta e confirmarea. Fără titlul 10. Tu, dragul meu, du-te departe. Du-te acolo unde eu n-am ajuns. Unde mintea ca apele e de limpede și eu n-am ajuns. Mie aici mi-e foarte rău, cu toată credința și înfrânarea mea. E ca și cum ai albi un cazan și în el ai fierbe doar ierburi medicinale. Și ți-ai dori să faci bine, să taci, să fii liniștit. E ca și cum, dacă nu aș fi fost, mi-aș fi dorit să fi fost și mai potolit. Dar soarele e negru aici, inima lor e prea rea și tot ce te înțeapă și doare intră în aceeași beregata mea.
Aici e un soare negru ca huma. Din razele lui se scurg doar cenușii, ce ne acoperă brațele, vocea, puterea, ca niște mănuși. Mi-e frică aici. Peste mâinile mele se scurge un sânge violet pe care nu-l recunosc. Dacă ar fi al meu, al tău, l-aș înțelege, dar acesta, acesta este un sânge pe care nu-l cunosc. Mestec linte. Dacă mesteci linte, trece mai greu. Doar mestecatul îți ia un an și ceva. Mestec linte și cu toate acestea sunt la fel de obosit. Mi-e frică. Mi-e frică și nu mi-a mai fost. Sunt închis într-o peșteră de 2 metri pe 4. Loc e destul. Nu mă pot plânge prea mult, dar e pentru o eternitate. E pentru toate. Loc e destul, nu mă pot plânge prea mult, dar e pentru o eternitate. Mestec semințe. Semințele sunt mai rare. Mestec semințe de tirbușon. Sunt făcute din poliester, crânțene bine și au un miez cu aromă de vin. Nu mă pot gândi la nimic. Orice gând mi se pare în plus. Orice gând nu e al meu. Orice gând fie și al meu nu contează. Nu mă pot gândi la nimic. Mestec semințe de poliester. Scuip tot conținutul în pungi bine amplasate. Mestec. Mestec mereu. Nu mă pot gândi la nimic. Și dacă m-aș gândi, ce folos? Mă gândesc la semințe de poliester. Mi-e frică. Mestec. Nu pot muri. Și ultimul text, fără titlul 12. Pe cât de frică mi-a fost la început de viață, pe atât m-am obișnuit cu ea. Mă trezesc dimineața cu gust de sânge în gură. Viață, îmi zic, satisfăcut. Merg prin oraș, fac chestii neimportante. Gustul de sânge din gură se întețește. Viață, îmi zic, satisfăcut. Mă întorc acasă, fac alte chestii neimportante. Copiii mi se zvârcolesc la picioare ca două șuvoaie de apă caldă. Dragostea mea e discretă. De-abia ce ating fereastra și vântul rece, rece ca neaua, pătrunde în mintea noastră și ne împresoară. Iarăși e viscol, iarăși nu avem cartofi în cămară, iarăși copiilor le curge nasul și noi, cu nasul nostru mare și borcănat, nici nu ne putem imagina ce primejdii pasc. Închidem fereastra, plămânul stâng se încălzește și inima, sângele îmi dă pe nas, pe urechi, viață, îmi zic, satisfăcut. Închid caloriferul, mă rog, tușesc și tot sângele îl scuip într-o batistă. Am sute sub pat, câteva sute de batiste pline cu viață, doar pentru mine. Pentru că nu voi fi vlăguit. Gata, mulțumesc!